Salutare! Azi voi vorbi despre ce aveți nevoie să cumpărați pentru acvariu și de ce aveți nevoie de componente respective. Să trecem la subiecte. În primul rând, logic, o să aveți nevoie de mobilă pe care să puneți acvariile. Mobila trebuie să fie cam perfect orizontală și perfect netă, deci fără deformări și fără gropițe și asemenea probleme. Un acvariu, mai ales un acvariu mare pus pe o suprafață imperfectă, o să crape la un moment dat. Deci este doar o chestiune de timp, nu și de dacă se întâmplă sau nu. Deci mobila trebuie să fie ok. Acvariu minim 40 de litri. Acum ziceți, dar la magazin mi s-a spus că ajunge și un bol. Nu. Bolul acela în care se ține peștele auriu este un obiect de tortură. Peștii aurii, dacă sunt ținuți bine, trăiesc câteva decenii. Într-un bol poate să trăiască 4 ani, 5 ani, 7 ani și sigur nu va fi fericit, mai ales singur. Plus că peștele auriu e cel mai nepotrivit pentru un volum de apă atât de mic. Este un pește care mănâncă foarte mult, produce foarte multe substanțe toxice și acest lucru va duce la îmbătrânire și moarte prematură. Deci va fi un chin. Cu cât e mai mare un acvariu, cu atât este și mai stabil. Este mai stabil din punctul de vedere al temperaturii. Deci dacă ai deschis geamul dimineața să aerisești și afară sunt minus 10 grade, într-un acvariu de, să zicem, 100 de litri, nu se va întâmpla aproape nimic. Deci temperatura va oscila foarte puțin, chiar și după 20-30 de minute. Un acvariu mic se răcește, să zic așa, instant, deci peștii sigur nu vor aprecia acest lucru. Acvariul mare este stabil și chimic. Volum mare de apă, dizolvare mult mai bună a substanțelor și la schimburile de apă, la fel, stabilitatea va fi mai mare. Mai ales dacă aveți și plante în acvariu, dar o să ajungem și la plante. Tot legat de acvariu, e bine să aveți un acvariu de carantină. Orice pește care sosește trebuie pus în carantină. Trebuie să recunosc că eu n-am respectat aceste reguli și am avut decese din această cauză. N-am fost întotdeauna acvarist, nu știu ce bun, nici acum nu sunt profesionist, dar cred că pot să vă dau informații destule ca să ridicați nivelul de trai, cum se zice la noi, a peștilor. Să trăiască bine. Bun. Eu între timp mă uit la ce mi-am notat, pentru că sunt mai multe informații de transmis. Bla bla bla. Da, substratul poate fi pietriș de granulație mică sau nisip de granulație mare. Acum e greu de precizat cam unde se termină nisipul și unde vorbim de pietriș. Deci granulație de aproximativ 3 mm, 8 mm, ceva de genul acesta. În acvariu mare din stânga eu am folosit și folosesc pământ de flori cumpărat din magazin de grădinărit, acoperit cu nisip. Așa a fost la început. După aceea mi-am dat seama că nisipul este o idee teribilă și am trecut acum la niște pietre plate care sunt puse peste acest pământ, peste sol. Ideal ar fi fost să folosesc pietriș și aici, dar
am avut alte motive, acum nu intrăm în detalii. Deci dacă vreți să mergeți la sigur, folosiți nisip de granulație mare sau pietriș de granulație mică. Substratul asigură nutrienți pentru plante, are și rol oarecum în detoxifierea sistemului, dar poate și să producă toxină dacă substratul este foarte gros, dacă substratul este nisip fin, pot fi generate gaze toxice, mai ales pe bază de sulf. Cam asta despre substrat. Filtrul este una din cele mai importante componente. După cum spune și numele, acesta filtrează, dar nu vorbim doar de limpezirea apei. Apa limpede este un produs secundar a activității filtrului. Activitatea principală este să transforme amoniacul produs care iese prin branhiile peștilor, amoniacul care provine din resturile de mâncare în descompunere și de fecale în descompunere, să transforme această substanță în nitriți și din nitriți un alt tip de bacterii care tot în filtru este colonizat să transforme nitriții în nitrați. Nitrații sunt cei mai puțin toxici pentru pești. Filtrele, de obicei când cumpărați din magazin, sunt cel puțin astea motorizate, sunt pe categorii de volum de apă. Deci pentru 50 de litri se recomandă modelul X, pentru 100 de litri se recomandă modelul Y. Mai ales dacă aveți și plante, recomand să cumpărați un filtru făcut pentru capacitate un pic mai mare. Când mergeți la fix sunt șanse bune să aveți probleme cu buretele care se umple de diverse particule și trebuie curățat prea des. Și atunci acvaristica pentru mulți dintre noi nu mai este un hobby, ci ajunge să fie sclavie. Că, Doamne, dacă azi nu ajung acasă și nu curăț filtrul, acesta se blochează complet și nu mai circulă apa și mor bacteriile acelea și trebuie să ciclez filtrul din nou și așa mai departe. Deci rolul principal a filtrului este aceasta de detoxifiere, să zic așa. Alt rol este să pună apa în mișcare. Schimbul de gaze între aerul atmosferic și apa din acvariu se face la suprafață, deci unde are contact apa cu aerul, acolo se fac și schimburile de gaze. Cu apă care nu se mișcă nu prea o să aibă nici schimb de gaze, o să fie nasol pentru pești. Eu am la mine două tipuri de filtre, o să vă și arăt. Acum nu știu dacă este destul de clar, nu filmez cu un aparat profesionist. Deci ce vedeți acolo în colț este un filtru cu burete. Am aici o pompă de aer, care pompează aer în interiorul buretelui și bulele de aer care ies prin acel plastic verde trag cu ele apă și asta va crea un flux de apă prin porii buretelui. Asta însemnând că buretele o să tragă diferite particule, diferite substanțe, deci o să-și facă treaba de rolul de filtru. Filtrul de burete este avantajos în sensul că având o suprafață foarte mare
deci suprafață de contact, ca să zic așa, nu este doar ce vezi, ce vezi afară, este și înăuntru, prin acele canale care se formează în procesul de fabricare. Deci porozitatea, ca să zic așa, cum nu găsesc bine cuvintele. Bun, dezavantajul este și vizibil, bulele care se sparg lasă aici urme de carcar, mai ales dacă aveți apă dură la robinet, o să vedeți asta foarte repede. Și zgomotul bulelor poate deranja pe unii, acolo există diferite accesorii, se poate trăi cu așa ceva, deci eu sunt destul de sensibil la zgomote și pot să dorm lângă acest acvariu și mai am și alte pompe plus un server, deci e destul de ok. Ca și preț, pompa aceasta m-a costat în jur de 30-40 de lei, buretele, dacă mă amintesc bine, în jur de 10 lei, furtunul e 2 lei, 4 lei pe metru, ceva de genul. Deci e o soluție foarte, foarte ieftină. Celălalt tip de filtru este acesta, care are un motor înăuntru. Va crea un flux de apă mult mai rapid și jos aici are un burete mult mai mic decât filtrul cu burete și în partea de sus, dacă e un model așa mai mărișor cum e asta, poate avea un cartuș de filtrare cu carbon activ care ajută la eliminarea anumitor toxine și a medicamentelor după tratament, dacă este cazul. Bine, aici între timp mai fac o paranteză, vedeți o grămadă de alge și acum acvariul nu este chiar într-o stare estetică bună. Am făcut abuz de fertilizanți și m-am trezit cu alge. Să vedem ce mai. Da, și al treilea rol, deci produsul secundar, ca zic așa, filtrării, este apa limpede, este plăcut ochilor, apa care are o mișcare destul de rapidă de obicei nu pute, pentru că face în continuu schimb de gaze cu mediul ambient și asta asigură condiții mult mai bune. Temperatura în partea de jos a acvariului nu este mai mică față de partea de sus, deci este o uniformitate de care vor beneficia peștii. Și trebuie să mai menționez că și filtrul cu burete pe care vi l-am arătat prima dată adică poate să vă asigure o mișcare a apei destul de bună, dar cu condiția să aveți o pompă mai puternică care s-ar putea să facă și mai mult zgomot. Acum depinde și de modelul pe care cumpărați. Filtre cu burete de obicei sunt ok în acvarii unde există o supraaglomerare. Eu folosesc și un filtru cu motor în acest acvariu micuț. Bla bla bla. Bun. Iluminare. În comerț se găsesc tot felul de produse. Eu folosesc tuburi LED găsite în comerț. Cel din stânga a fost mai scump, că atunci a apăruseră în țară. A fost vreo 260 de lei, dacă mi-am amintesc bine. Cel din dreapta, în schimb, m-a costat vreo 30 de lei. Și după cum vedeți, asigură o iluminare destul de bună. Cred că dacă aș avea două bucăți ar fi mai bine, dar deocamdată plantele se descurcă foarte bine pentru că mai am și lumina care vine de afară, deci și soarele mai bate în timpul iernii și plantele se descurcă foarte bine, cresc foarte repede și cu echiparea actuală. Rolul iluminatului este să asigure fotosinteza
plantelor. Deci plantele au nevoie de lumină ca să preia dioxid de carbon și alte substanțe din apă și să le transforme în oxigen și alte substanțe, plus ca să crească. Logic că și peștii, cum și noi, au nevoie de lumină ca să vadă și ne trebuie nouă lumină ca să îi vedem pe ei. Și încă un lucru, eu folosesc LED-uri cu lumină alb pur. Deci nu am ales nimic special, alb pur, dă bine și ca vizual și rezultatele sunt foarte ok. O să aveți nevoie de încălzire. Majoritatea peștilor sunt tropicali, deci provin din zone unde temperatura minimă este de 23 de grade. Vedeți acolo în spate unde scrie 25 de W și are în partea de sus un fel de butonaș roșu, acela este încălzitorul. Un acvariu de 40 de litri are nevoie de un încălzitor de 25-50 de W. Să nu vă zgârciți la filtrare și la încălzire. Sunt printre cele mai importante componente ale acvariului și faceți mult rău peștilor dacă nu le dați aceste beneficii. Acvariul mare, în cazul meu, nu are încălzire. Am acolo pești subtropicali, creveții și racii pe care am se simt bine și la temperaturi mai scăzute, deci nu vorbim de probleme în acest sens. Decorul cred că este singurul element opțional din ce voi enumera aici. Puteți să vă confecționați și voi cum am făcut eu. Se găsește și în comerț, aveți grijă la ce cumpărați, ce băgați. E bine să fie decor care provine din domeniul acvaristicii, nu de la piață sau de naiba știe de unde nu știți ce cumpărați și băgați ceva toxic și vă mor animalele în câteva zile sau săptămâni. Da, nu știu de ce am lăsat plantele așa de târziu. Plantele sunt oarecum opționale, dar deci fără plante peștii pot trăi, dar cu plante vor trăi mai bine și cum am zis și mai devreme, plantele vor asimila multe substanțe toxice și plus prin vizualul lor creează un mediu mai prietenos pentru pești, unde se pot ascunde și puieții și ăștia mari. Anumite specii de pești preferă să se împerecheze în prezența anumitor tipuri sau forme de plante, alte specii de pești cu alte plante se simt mai bine, deci nu își vor depune icrele oriunde, oricând. Plantele, pentru începători, eu zic să mergeți pe plante care au necesar de lumină mic, cresc repede și în principiu nu au tot felul de probleme deci nu au pretenții. Acum mi-e greu să vă recomand ceva pentru că la mine aproape orice plantă se simte bine și crește repede, cu excepția asta Orogynă repens, dar asta e altă poveste. Deci, dacă întrebați la magazin care sunt plantele care cresc cel mai repede, probabil vânzătorul vă pot zice. Pe internet veți găsi site-ul nevertebrate.ro vă poate oferi multe informații utile. Ei de obicei pun pe site parametrii la care trăiesc plantele ca și peștii, deci puteți să vă bazați pe ei.
Ok. Da, în ce privește animale, achiziția de animale, înainte de a cumpăra animale trebuie să ciclați filtrul. O să intru în detaliu într-un alt episod cum se face. Ideea e că prima dată faceți rost de acvariu, faceți rost de substrat, de plante, de încălzire și filtru, dar filtrul este primul și singurul care nu poate să lipsească încă, deci din prima zi. Când ți-ai pus substrat mai târziu este altă poveste, dar filtrul este baza și încălzitorul o să fie necesar când ajung peștii, dar cu filtrul se începe pentru că filtrul trebuie trecut prin diferite faze de pregătire și nu este opțional. Cea mai proastă idee este să-ți iei un acvariu și tot în ziua aia să-ți cumperi 15 pești, 20 de pești sau nu știu câți pești, mai ales dacă sunt și mari, și să-i bagi împreună repede în acvariu acasă frumos și să te uiți cum mor în câteva zile, pentru că în magazine ei au parte de filtrare destul de bună, filtrare biologică, filtrare chimică, filtrare mecanică, și tu când îi aduci și îi bagi dintr-o dată într-o apă care în 24 de ore se strică foarte mult, ți-a dat singur pană. Mâncare. În natură peștii mănâncă hrană vie, majoritatea hrană vie, sau multe specii mănâncă și diferite particule vegetale sau să zicem dacă e un pește mort, ceilalți pești o să înceapă să ciugulească din el, deci depinde foarte mult de specie. Întotdeauna e bine să te documentezi cu mult înainte să cumperi peștele. Ce temperatură trebuie să-i asiguri, ce duritate apei, și aici este foarte important pentru că dacă stai într-o zonă unde duritatea apei este foarte scăzută, cum am măsurat odată în apa din Slatina, de la robinet, la Slatina are 4 grade duritate germană și la mine, de exemplu, are 12 grade duritate și poate să duce până la 20. Peștii gupi, de exemplu, pot muri foarte ușor sau se pot îmbolnăvi foarte ușor din cauza că îi bagi în apă moale. Apa moale este bună pentru pești neon, de exemplu neon tetra, pești scalari, deci pentru ăștia e ok. Gupii, platii, sifo, ăștia au nevoie de apă și molii au nevoie de apă mai dură. Văd că mai am 6 minute, deci trebuie să mă grăbesc. Bun. Deci, reîntorcându-mă la mâncare, se găsesc diverse produse. Încearcă să faci rost de mâncare vie, Daphnia, de exemplu, diverse larve, ce mai este? Da, Daphnia și diverse, cam astea sunt mâncărurile vii care se administrează peștilor. Se găsesc în comerț și animale congelate, deci tot din această grupă de nevertebrate. Se găsesc sub formă congelată, pot să da și asta, deci astea sunt în topul preferințelor peștilor, după care sunt diverse granule, fulgi și alte produse care provin din industrie. Eu le mai dau și mazăre fiarte, le place la nebunie. Le dau câteodată și un pic de carne de pui fiartă, deci o dietă mai variată. Bun. Da, un termometru poate fi foarte util ca să controlezi în prima fază parametrii, să vezi ce temperatură este în camera ta și ce temperatură este în acvariu, cum se comportă
acvariu când aerisești, când încălzești camera, cât de bine răspunde încălzitorul la schimbări. Deci termometrul este important. Este oarecum totuși opțional. Eu zic că nu e neapărat necesar, dar e bine, mai ales la început, să știi cam pe ce lume trăiești. Teste de apă pentru pH, pentru duritate, amoniu, amoniac, nitriți, nitrați, sunt importante, mai ales în fază de început e bine să ai. Prize cu împământare și întrerupător diferențial. Întrerupătorul diferențial este oarecum ca un fel de siguranță, dar este foarte sensibil la anumite schimbări în rețeaua electrică și poate detecta dacă ești curentat. Și în momentul acela oprește alimentarea cu electricitate. Echipamente de curățare și întreținere. O să vedeți când o să fac schimburi de apă, voi face niște filmulețe legate de asta. Deci o să aveți nevoie de furtun, burete, periuță de dinți, mai ales acolo unde se depune calcarul în partea de sus a acvariului, oțet. Oțetul dizolvă calcarul și nu este toxic, cel puțin în cantitățile în care le folosesc eu. Prosop de hârtie, asta pentru finisarea curățeniei, și cam atât ar fi pentru curățare. Se mai pot face și bidoane în care ții apa pregătită pentru schimb, pentru că nu iei apa de la robinet, ci o arunci direct în acvariu, neîncălzită, cu clor și alte probleme. Și medicamente e bine să le pregătești, pentru că s-ar putea să ai nevoie și să nu fugi atunci în toate direcțiile.